Salut! Dragi prieteni, pentru voi am pregătit astăzi un subiect greu, șmecher, tare, folositor, eficient, productiv, doar dacă îl aplici. Pentru că în viața asta mai trebuie să depășim și anumite examene care sunt ca niște obstacole care ne pun piedică și în zile premergătoare lor uneori ne uităm de noi, uităm de ceea ce ne face plăcere și ne focalizăm toată energia, ne simțim istoviți, obosiți, cuprinși așa de o anumită teamă când vine un examen greu pentru că nu știm cum o să fie. Și acest lucru se întâmplă pentru că nu știm să ne echilibrăm interior, mental, emoțional și fizic în așa fel încât examenul acela să fie depășit cu succes. Ca să intrăm în era verificării și atestării, vă invit să verificați și testați aceste 5 exerciții ca să vedeți dacă ele pot face din propria voastră experiență practică. Să-i dăm drumul! Dragii mei, pentru că în această viață multe momente cu încărcătură emoțională vin din prisma examenelor și noi trebuie să le depășim. Vă dau astăzi 5 secrete despre cum să depășim examenele cu succes. Pentru că acestea sunt de mai multe feluri. Ori examen auto, ori de master, ori de licență, ori de profesie superioară, ori de bacalaureat, ori de diplomă. Sunt toate examene care ne iau foarte mult timp din viață pentru că trebuie să ne pregătim pentru ele și atunci când vine, pierdem o funcție. Ori uităm o anumită informație, ori nu ne simțim bine și ne tremură picioarele pe ambreiaj, ori începem să tremurăm, să transpirăm, să ne curgă sânge din nas sau avem diferite reacții care din păcate ne fac să ieșim din examen pierzându-l. Așadar, vreau să pregătim prin propria voastră testare aceste 5 exerciții să le verificați voi când o să aveți următoarele examene din viața voastră ca să le puneți în practică. 1. Privește un examen ca și pe celelalte lucruri. Mintea programează niște energie unui examen auto și unui pahar de apă. Și o să spun, ok, unui examen auto trebuie să dau multă importanță, trebuie să-l valorific mai mult ca să-l iau, unui pahar de apă deloc. În realitate, ca să faci un lucru să fie util, când bei un pahar de apă, ai același entuziasm și aceeași stare, trebuie să-l privești la fel ca și cum mâine ai examenul auto. În așa fel încât cum privești lucrurile din jurul tău să se echilibreze așa cum vrei tu, nu cum vor ele. Pentru că un examen auto și un pahar de apă sunt la fel în exteriorul tău, însă tu aloci, tu oferi, tu donezi mai multă energie, un lucru mai important și altul lucru mai puțin important, dar dacă le vei echilibra, vei vedea că poți să te bucuri astăzi de un pahar de apă, de o ieșire cu prietenii, de ceva care să-ți facă ție bună dispoziția pentru mâine, care e doar un examen auto, doar îți coordonezi anumite funcții și îl iei. Dacă înveți face această unitate, să privești lucrurile la fel în jurul tău, să nu le mai clasifici, ăsta e mai important, ăsta nu, și atunci le privești la fel, în tine se va crea un echilibru care va permite să iei examenul auto mâine, dacă este examen auto. 2. Folosește gândirea asociativă. Imaginează-ți un pic. Capul nostru, mintea noastră trebuie să funcționeze ca un arbore de copac, ca un trunchi de copac care noi trebuie să adăugăm anumite crengi prin aceste crengi să legăm anumite informații de ceea ce vrem să memorăm. Când vrem să memorăm numere, nume, stări, lucruri care le facem în viață și trebuie reținute, noi de obicei ne folosim doar repet o dată și după aia gata. Dacă folosim harta mentală, că așa se numește ea, putem să ne ajutăm funcția mentală să memoreze mai bine dacă asociem un cuvânt sau niște numere cu niște lucruri din exterior pe care noi le-am trăit sau ne plac. Dau un exemplu. Ce nume? Peter Paul Rubens. Este un mare pictor din renascentism. Peter, Sfântul Petru, ne rugăm, am asociat cu Sfântul Petru. Paul, mă duc la Paul, mănânc o prăjitură foarte bună cu caise. 3. Rubens, rubin. Da? Deci Sfântul Petru care mănâncă la Paul și poartă un rubin. Deci am asociat Peter Paul Rubens și am reținut pentru că mi-am pus harta mentală în funcțiune. Gândirea asociativă, din fericire, dacă o folosești, îți dă funcția să memorezi mult mai mult în timp și să îți dai frâul liber examenului pe care tu o să-l ai încât să-l iei. 3. Pune-te la învățat dimineața pe răcoare. Când te trezești, mintea ta este mult
mult mai liberă, peste noapte a fost odihnită sau este odihnită și după aia dimineața începe să funcționeze la parametri buni pentru că nu ai încă grijile zilei, nu ai încă lucruri pe care trebuie să le faci, problemele, anxietățile, planurile, ideile pe care tu trebuie să le pui în funcțiune în jobul sau în munca ta. Atunci dimineața, dacă treci la 3, la 4, la 5 și începi să lucrezi la acest plan pe care îl ai, la acest examen, mintea ta o să prindă mai mult, o să intre mai mult în funcțiile ei de memorare și de procesare, dacă vrei, care să-ți dea ție oportunitatea să iei examenul. 4. Folosește-te de cea mai bună aptitudine a ta. Când ai un examen, dacă faci ceva ce știi tu că faci cel mai bine, ai șanse mai mari să le iei. De exemplu, dacă îți face plăcere să ai răbdare, atunci ai răbdare la examen, nu te grăbi. Dacă știi că faci foarte bine să cânți, apoi cântă încet în surdină în tine ca să apară starea care să te ducă la a lua examenul. Dacă îți place să vorbești, vorbește mult cu cineva dacă poți, cu polițistul din dreapta ta sau de unde ești. Dacă poți, vorbește ca să te echilibrezi. Dacă îți place să faci niște desene, să faci flori, să faci copaci, desenează înainte ca să te recalibrezi, să te reechilibrezi. Când faci ceea ce îți place în timpul examenului, corpul nostru ajunge mai repede la informație. Verifică tu acest lucru ca să vezi. Așadar, ia-ți cea mai bună aptitudine cu tine și du-o în clipa examenului, fă-o, creează-o, chiar dacă cineva va fi deranjat de acest lucru, dar tu iei examenul. Și 5. Dragi prieteni, la examen, folosiți capul, simțirea și acțiunea simultan. La noi, în mediul social, din păcate, suntem învățați să gândim doar cu capul și uităm să ne punem acest uriaș motor de amintire care se numește simțirea, trăirea, emoția. Pentru că noi ne aducem aminte din copilărie mai multe simțiri, noi ne aducem aminte cu mintea și măcar ce am vorbit acum 5 secunde sau 5 minute. Așadar, mintea este limitată la idei, la memorare, la focalizare, pe când partea de simțire, partea emoțională este cea care de fapt cuprinde întregul nostru ansamblu de amintiri și de acolo pot izvorî foarte multe informații prețioase. Dacă încercăm să reținem doar mental anumite funcții dintr-un examen pe care îl avem de dat, atunci o să fim limitați, pentru că procesele intelectuale sunt cele mai se uită cel mai repede și sunt cele mai lente. Dacă încercăm să învățăm emoțional și să ne atragem o stare în timpul învățatului, de asta unii pictori merg și pictează în natură, unii scriitori pictează într-un anumit loc, artiștii merg foarte mult pe empatizarea cu simțirea într-un loc pe care ei îl acordă creației lor. Și cu acțiunea fizică e la fel, în care e nevoie să-ți iei o anumită postură care să te pună pe tine să te ducă în luarea examenului, adică să folosești concluzia concluziilor, să folosești partea intelectuală, partea emoțională și partea fizico-motorie când ai un examen simultan, ca să vezi că ești mult mai abil și vei lua examenul cu succes. Dragii mei, verificați, testați, după cum bine știți aceste lucruri, pentru că ele îți vor da șansa să luați examenul, poate chiar din prima, să vă țină acest exercițiu noroc, să vă fie de bine.